societate civilă. Scopul tău este să observi problemele care sunt în societate, pe educație, pe mediu, pe drepturile omului, pe orice alt domeniu și să încerci să sensibilizezi cât mai multă lume, în primul rând să conștientizezi problema, doi, să dai soluții de acțiune, nu neapărat să le faci tu, dacă nu ai capacitatea asta, dar să dai modalitățile prin care mai mulți oameni sau reprezentanții autorităților, reprezentanții mediului privat să acționeze. Dacă reușești să-i atragi pe toți împreună să faci acel lucru, cu atât mai bine. Dar pot să spun că de multe ori campaniile de focus, pentru că cred că în domeniul ăsta ai răspunsul, sunt delicate și de multe ori trebuie să mediul privat se ferește de ele. O campanie de focus, în primul rând, impune abordarea unei probleme delicate, care poate să prezinte probleme ulterior în relațiile dintre mediul privat, mediul public, dintre mediul privat și public. Deci este vorba de asumarea unui risc, pe care, să zicem, de cel mai multe ori regiunile și le asumă, fie că este vizibil, fie că nu. Ulterior, mass media fie alege să susțină sau nu acea cauză, pentru că aici vorbim tot de o alegere. Un subiect din acesta poate să prezinte interes pentru public, dar să nu prezinte interes pentru, să zic, anumite forțe din spatele mass mediei. Și atunci să nu reușești să ai sprijinul acesta. Sau, de asemenea, unele autorități să se ferească de subiect, tocmai pentru că respectivul, să zic, mediul privat, nu se impune foarte mult împotriva acelei cauze. Este un subiect foarte mediatizat despre Roșia Montană. Un alt subiect sunt pădurile, un alt subiect ar putea să fie deșeurile și putem să vorbim așa de foarte multe alte domenii. Sunt cele pe care le știu mai de aproape. Deci, în acest moment, societatea civilă ce face este să prezinte problema, căile de acțiune, fie că reușește să-și asume din aceste căi, fie că reușește să atragă cât mai mulți actori, mediul privat, mediul public și mass media, să acționeze împreună. Deci, asta vrea să facă un ONG.